Ei, salut, sunt Alin și astăzi am apărut cu un nou videoclip. Îmi cer scuze că n-am mai postat, dar am fost ocupat tot acel timp. Știți cu toții că a început școala, am trecut clasa 7 și înainte de școală am fost cu rechizite, am fost la început școala și am avut azi o grămadă de teme, nu mai luam materie, am avut vreo 3 pagini de caiet studențesc, dar să lăsăm asta și să trecem la trucul de astăzi. Bun, acum o să iau acest pachet de cărți și îl voi amesteca. Bun, acum voi extrage o carte din pachet. Este un jeu de treflă. De fapt voi face altfel, ca să fie într-un mod mai aleator. O să încep mai întâi prin a scoate două cărți. Stai să scot două mai apropiate. Uitați capa de treflă și cu capa de inimă neagră. Vedeți, da? Normal. Și o să-i pun undeva pe aici, pe jos, la pachet, de exemplu aici. Și vom lăsa întorși ca să îi identificăm. Acum o să-l pe spatul meu să zică un număr, dar nici prea mic, nici prea mare, să zicem. Care zice 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Și acum a cincea carte va fi cartea lui. 1, 2, 3, 4, 5. 9 de romb. Trebuie să-l țină minte. Acum, voi face grupuri așa de cărți. Până spectatorul meu mă poate opri oriunde dorește el. Să zicem stop aici. Punem restul peste. Acum, o pocnitură și un gest. Și dacă ne uităm în pachet, între cei doi capa a pus o carte. Și aceasta este 9 de romb. Acum, explicația. Voi face și tutorialul deoarece n-am mai postat foarte mult timp și să nu vă supărați. Pentru început scoateți două cărți la fel din pachet. Eu le voi scoate pe acestea. Și va trebui să le puneți în poziția 10 și 11 de la fundul pachetului. Eu am făcut cât mai aleator, adică o să le punem undeva jos și numărați 3, 6, 9 în minte. Și puneți aceste două dame sau ce cărți aveți voi întoarse. Bun. Întoarceți pachetul. Și numărați, îi spuneți pe toți că un număr nici prea mic, nici prea mare și o să-i spuneți cam între 10 și 20. Pentru că așa și trebuie, între 10 și 20. Dar nu îi spuneți, uite că trebuie așa între 10 și 20 ca să iasă trucul. Îi spuneți normal. Un număr nici prea mic, nici prea mare, cam între 10 și 20 ca să nu numărăm prea multe cărți. Să zicem că ce 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Puneți asta în dreapta și luați pachetul ăsta și spuneți că a patra carte este cartea lui. De ce a patra? Pentru că dacă ar fi zis 14, am fi făcut 4 plus 1, adică 5-a carte. Dacă ar fi zis 15, adică 5 plus 1, adică 6 carte. Noi am făcut 13, adică 4 carte este cartea lui. Așa 3 plus 1 ne dă 4. Dar asta o faceți voi în minte, nu-i spuneți. 1, 2, 3. Și a patra carte trebuie să o țină minte. O puneți înapoi și puneți restul peste. Și acestea le puneți peste pachetul mare. Acum va trebui să începeți să puneți cărțile așa, deci una de jos, una de sus, până treceți de cele două cărți întoarse. O să le vedeți când treceți de ele. Și îi spuneți după asta că poate să zică stop oriunde dorește el, să zicem că este aici. Mă scuzați pentru asta, dar cred că am primit un mesaj. Și îi spuneți că pocniți sau ce vreți voi. Și între cele două a apărut o singură carte care este cartea lui.